Ce o să pui asta pe știri? Da, pe știri. Hai pune pe știri. Ca să... Acum cineva trebuie. Uite, șoferul sună la poliție. Dar nu șoferul. Uite, un om sună la poliție. Vezi? Uite, al domnișoara ce? Uite cum tâmpita să ies așa mașina. Ți-am zis că era, cred că, ori la bancă, ori la... Magazin. Da, doar vedet dacă era aici. Dar gândește puțin. Hai-ți faci. În sfârșit. Da, eu cred că mâine se duce la gratar. Hai că se duce la închisoare.